Doamnelor și domnilor, întâi de toate vă mulțumesc mult pentru că ați răspuns invitației noastre. Suntem într-un moment de care eu unul până la această oră n-am mai avut parte în cariera de vreo 43 de ani de activitate și de care nu credeam să am parte. Mai ales acum, la final de carieră, când am 20 de luni până la retragere, până la pensionare. În ce mă privește, în fața bunului Dumnezeu, în fața ochilor copiilor, mei și a copiilor, nu am am face vreun reproș. Nu am a lăsat capul în jos pentru că nu am făcut nimic de care să-mi fie rușine în viață. De asemenea, pentru acest obicei păcătos și oneros din partea televiziunilor particulare, care în loc să sprijine copiii și tinerii, îi folosesc ca și carne de tun, obligând pe soliștii consacrați sau și pe unii profesori să vină cu copiii care să plătească pentru ca în felul acesta ei să filmeze fără bani. În ce mă privește, vreau să vă spun că avem și lucrul ăsta se vede clar. Gândiți-vă că un copil, unui copil îi se cer 2 milioane de lei pentru un cântec, da? De câteva minute, de 2 minute. Cât e taxa aici? 450 de lei pe an. Cât două cântece. Cât două cântece transmise pe un păzător. Nu este posibil. Și bani dați în 3 rate. Aici la dumneavoastră aici și acolo dai. Domnule, important este că această instituție este o instituție publică de cultură. Ea trebuie să fie în slujba oamenilor, nu numai copiii bogați să urmeze cursurile acestei școli. Și dincolo de asta, nu știu dacă e cazul dumneavoastră, la unii dintre dumneavoastră poate că este. Vreau să vă spun... Primo, atunci unde au fost probleme de ordine economică în familie, am redus taxele la jumătate. Sau au fost cazuri când copiii de șomeri, fără niciun venit și așa mai departe, de tot. I-am scutit de taxe. Da, la mine a fost caz într-un an. La fel... Am făcut asta și sunt mândru că am făcut-o pentru copiii eminenți. Nu numai la cantul, la toate, disciplinele. Pentru copiii eminenți care obțin rezultate în competiții naționale, am hotărât scutirea de taxe pentru că sunt mândria noastră. Sunt profesor de viață. V-am spus asta și vă rog frumos, nu doresc, asta e lupta mea și eu îmi duc lupta mai departe. Deci nu doresc susținere, nu doresc încurajare, nu știu ce. Vă am chemat și vă rog din tot sufletul meu să spună aici, fără nicio problemă. Ca să fiți siguri de asta, am zis, cine va... Spune, domnule, i-am dat bani lui Gărbaciu, în minutul 1, secunda 2, mă duc la mine în birou, îmi scriu cererea de demisie și am plecat. V-am chemat și vă rog din suflet să spuneți dacă de la mine sau de la oricare din oamenii mei, da, ați primit solicitări de plată a serviciilor pentru faptul că copiii au fost promovați în spectacolul acesta sau în alte spectacole.
Vă rog să o spuneți să se ridice aici, fără nicio problemă, acel om. Asta e rugămintea mea. Vă rog să mă iertați că pentru atâta lucru, atât de puțin lucru, v-am deranjat, dar lucrul ăsta trebuie să se știe. În acest sens l-am rugat și pe colegul domnul Vasile Pleșa să înregistreze această chestiune, nu ca un, Doamne ferește, ca o amenințare, nu, ci pur și simplu pentru a demonstra în instanța de judecată de partea cui este adevăr. Vă mulțumesc mult și eu mă așez jos că sunt o leacă bătrân și eu. Mie mi se pare că nu numai lupta dumneavoastră. Mie mi se pare foarte grav că inclusiv noi părinții am fost acuzați că am dat bani. Și atunci, din punctul meu de vedere, e și lupta mea. Pentru că, așa cum a primit bani, este un lucru foarte grav și pedepsit de lege, tot la fel și a da bani este un lucru mult mai grav și mult mai rău pedepsit de lege. Deci, eu consider, din punctul meu de vedere, că lupta nu este doar a dumneavoastră. Pentru că, inclusiv noi părinții, am fost acuzați că am dat bani. Am dat bani pentru ce? Să cânte copiii unde? Să cânte într-un spectacol al festivalului Maria Lătărețu, alături de ansamblu Maria Lătărețu, care a fost creat pentru copii. Eu asta n-am înțeles. De ce trebuia să dăm bani? Sau de ce am fost acuzați că noi părinții am dat bani? Să fie promovați copiii unde? Copiii oricum erau promovați, pentru că era ansamblu lor. Și de fiecare dată, ansamblu Maria Lătărețu întâi și întâi a scos copiii pe scenă. Abia apoi a venit cu cei consacrați. Eu asta nu înțeleg. Și să mă ierte Dumnezeu dacă vă spun că este și problema mea. Deci este și problema mea atâta timp cât se spune că s-au dat bani. Concret. Pe mine mă interesează concret. Să vină cel care a dat bani și să spună, da, eu sunt părintele care a dat bani. Pentru că mi se pare o faptă foarte josnică din partea unui părinte. Că dă bani la școala populară de artă, că dă bani acolo, că dă bani acolo. Dai bani pentru un copil, ce? Să-l promovezi? Păi copilul ăla, dacă are talent și dacă este nevoie, să e promovat. Asta e părerea mea. Talentul promovează singur. Exact. Deci nu un copil, e nevoie de bani. Un copil e promovat. Să promovezi. Altfel. Deci nu trebuie să dai bani să-l promovezi un copil? Exact. Și din punctul meu de vedere, în calitate de părinte, zic eu că acea scenă unde sigur, copiii noștri... Vă să spuneți și cum vă numiți. Numele meu este... Dar cum eu mă numesc? Lasă, dar am aflat. Numele meu este Bejat Petre și sunt tatăl elevei Bejat Ana Maria Delia, elevă la NAI a domnului director adjunct Ștefan Popescu. Dureros nu este că noi am fost așa cum am fost priviți acolo. Dureros este că acei copii au intrat pe scenă, nu le-a spus nimeni că sunt filmați sau nu. Acea domnișoară a vrut să-și facă spectacolul ei, dacă vroia să facă ceva, putea să ceară o defecțiune tehnică sau publicitate, să discute doamna patroană cu domnul director, că erau, în definitiv, cele două persoane care trebuia să discute. A fost un desfășurător, dacă stau să mă gândesc, e aici de față. Și cred că l-a avut și doamna patroană la dispoziție. Mă rog, doamna patroană, că dânsa a sunat, că n-are rating, n-are bani. Iar a mai fost la Edna acolo invitat și un mare solist care pleacă mereu cu fata de mână și spune că acei copii nu să se ducă la televiziuni, să se ducă, mă rog, nu știu unde. Păi el merge cu piesa de mână și unde prinde o promovează. Și ai noștri? N-am înțeles. Iar am înțeles tot așa că o doamnă ar fi sunat că a dat bani. Așa a zis reporterul respectiv. Da. Dom'le, e un număr de telefon, nu sunt pe telefon cu număr ascuns. Da,
din vorbe se poate exact. Spune mult. Să arunci, să arunci cu pietri, cu bolovani. Cine este solicitul? Puteți să-mi spuneți. Cine? Aurelian Preda. Da, da. A spus că acei copii să se promoveze în alte procedee, nu la televiziune. Și copii erau niște adolescenți. Exact, erau niște copii. Haideți să vă spun. Când a intrat doamna care a fost câștigătoarea locului întâi, acum 18 ani, cu acea fetiță, păi a fost sala în picioare. Nu, 18, da. din Nu, mă refer la doamna care a câștigat. Din 83 a câștigat. Din 73 a câștigat. Exact, mă rog. Și fetița respectivă, păi să-mi fie cu iertare, dar acolo a fost live. Nu CD-ul, nu tot ce se face la televiziuni. Domnule, haideți să mergem pe claritate și să lăsăm pomul care a rodit, mă refer la domnul director aici de față, care a rodit atâția ani, la sfârșit să nu dăm cu pietri în el. Că la noi se poartă. Are o vârstă, hai să-l doborâm. Nu prin procedeul ăsta. Vă mulțumesc. Dacă îmi primiți. Mă numesc Bușoi Ion și sunt la Motru pentru cei care nu mă cunosc. Și aș vrea să vă spun că în urmă cu aproape 4 ani am venit pentru prima dată și am bătut la portele acestei instituții. Veneam cu o fetiță de mână de numai 6 ani. Mă mărturisesc că aveam o mare strângere de inimă și emoții că l-am și acum, chiar îmi vine să plâng chiar. Pentru că nu cunoșteam multe despre instituția asta și nu cunoșteam pe nimeni aici. Dar în decursul acestor ani mi-am dat seama că este o instituție de prestigiu, o instituție care are și are locul în acest județ și e păcat că acum să încearcă să împroște cu noroină. Vă spun că în decursul aproape 4 ani am asistat la multe repetiții, la multe pregătiri de spectacole pe care le-a avut această instituție și am văzut în ochii domnului director de multe ori lacrimi. Erau lacrimi de bucurie, erau lacrimi de emoție pentru copiii pe care îi vedeam fața dumnealui și pentru modul în care se prezentau. Și la fel aș vrea să vă spun că în decursul acestor ani fetița mea a fost promovată în spectacole și concursuri și niciodată n-a fost nevoie de cașcaval ca să mă refer și să vorbesc în modul în care a vorbit doamna Adriana Bacnuță. Dacă e vorba de cașcaval, cașcavalul acolo e. La postul de televiziune. Așa cum bine spunea domnul director mai înainte, acolo un copil, ca să cânte o melodie, îl costă, sau două melodii poate cânte cu taxa care o dă aici, la școală, pentru un an de curs. Ăsta e singurul cașcaval pe care îl primește școala aceasta de la noi părinții, pentru copiii care se instruiesc aici. Altfel de cașcaval, eu nu știu, n-am întâlnit, n-am auzit pe ei. Și nu li s-a oferit nici măcar o prăjitură pentru kilometri. Sigur că da, sigur că da. Și aș vrea să vă întreb, dacă sunteți în asentimentul meu, și sigur că ați fost și dumneavoastră interesați de ceea ce s-a întâmplat acolo, și ați văzut și dumneavoastră, sau ați auzit la televizor, pe domnișoara Roxana Vașniuc, când în culise țipa că tot ținea gura cu microfonul deschis la maxim, că a participat la foarte multe festivale. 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 Îmi pare foarte rău. Nu se pronunță așa. Spune festivalul. Și atunci, cât de îndreptățită este această domnișoară și cum își permite să întrebe pe domnul director în persoană aici, ce pregătire aveți dumneavoastră de stat de atâția ani în fruntea acestei instituții? Nu s-a întrebat mai întâi ce pregătire are dumnea ei? Când se prezintă într-o asemenea emisiune și vorbește în modul ăsta, și în felul ăsta? Nu îi se pare că s-a cățărat pe treaptă prea înaltă și s-ar putea să găsească cineva până la urmă să o aducă cu picioarele pe pământ?
promovare pe cașcaval. Că așa s-a promovat. Dacă era vorba, dacă e vorba de cașcaval, cașcavalul acolo în, în emisiuni, se vede. Acolo este cașcavalul, nu aici. Eu consider, am fost în sală atunci când a avut loc spectacolul. Fiica mea a cântat pe scenă, iar domnișoara Vașniuc vorbea în culise. Așa, și consider că singurul vinovat este Etno TV. Desfășurătorul acela exista cu 5-6 ore înainte. L-au văzut și părinții aici în sală, toată lumea îl știa. Dar pentru ei nu a contat lucrul acesta. La fel cum a spus și domnul dinaintea mea, pentru că nu aveau rating. Da? Deci, sub nicio formă nu se promovează copiii. Vă aduceți aminte când, în martie, dacă nu mă înșel, a mai fost un spectacol organizat de Școala Populară de Artă pentru Maria Lătărețu. Vă aduceți aminte circul care s-a produs atunci, chiar, când publicul a urcat pe scenă, da, la, lângă soliști și jucau. Da. Păi, Erna promovează circul. Ei nu promovează adevăratele valori. Circul promovează. La fel și domnișoara Vașniuc. Puteți să confirmați în pauzele de publicitate ce fel de discuții se duceau în sală cu publicul. Dar ați văzut și dumneavoastră, cum am văzut și eu, lipsită de profesionalism. Confirmat, punea domnul mai înainte. Nu știu, n-am lețit cum îl cheamă. Aurelian Preda se bătea cu bătaua. Aurel Preda a cântat pe scena asta. Aurelian Preda a cântat pe scena asta și nu se mai oprea din cântat. Dacă vă aduceți aminte, la tot la un spectacol la Mariele Dorețu. Acum 2 ani. Nu înțeleg de ce vorbește dânsul care merge mereu. Și spune că nu știe cine e directorul Gârbaciu. Deci, vii, cânti într-un spectacol organizat de Școala Populară de Artă de la Ansamblu Maria Lătărețu, al cărui director este Viorel Gârbaciu, iar tu spui cine este, eu n-am auzit niciodată de el. Deci mie, chestia asta mi se pare nu știu ce mi se pare. Deci mi se pare o chestie... Toată țara a auzit de Viorel Gârbaciu și de Școala Populară de Artă, datorită copiilor care au fost lucrați aici și de profesori precum Amelia Arcin, profesori precum Ștefan Popescu. Dar acum, doamna, am văzut și noi toți care am fost pe aici. Iar copiii noștri, ascultați-mă, vă spun cu cea mai mare sinceritate, copiii noștri sunt apreciați foarte, foarte mult. Copiii domnilor de la Școala Populară de Artă, că până la urmă sunt și copiii dumnealor, da? Sigur că da. Am ajuns cu Carmen în Pitești, fiica mea, și s-a acordat diplomă de excelență la 15 ani de oamenii care nu ne cunoșteau. Nici nu știam cine suntem. Păi, cum a acordat așa, dacă nici nu vă cunoșteam? Deci, pe merit, bineînțeles. Da. Acum a judecat și dumneavoastră. Iar oamenii ăștia sunt alături de copii. Doamna profesoară, când a auzit că a luat eleva dumneaei diplomă de excelență și trofeu, a venit la Târgu Jiu pe banii dumneaei, la Pitești, să fie lângă fată, alături pe scenă. Vă rog să-mi scuzați emoțiile, păi, dar... Păi, am văzut că și eu sunt cu de emoții și chiar nu pot. Nici am avut ocazie să discut în public. Așa că țara știe cine e Viorel Gârbaciu. Iar una ca domnișoara Vașniuc, normal că n-are tânde să știe că... Dar ce explicație aveți dumneavoastră pentru copiii care ați văzut? Sunt câțiva copii care au plecat de aici, au terminat școala, sunt la studii superioare, acum prin Timișoara, prin București, prin Craiova. Și au venit de acolo pe cheltuiala lor, pe bănuții lor, că și acolo le trebuie bani ca să-și facă studii de nu știu. Și au participat aici la repetiții ca să intre în dar în mulți spectacol. Sunt în situația mea. Vin crede de la 60 de kilometri. Da? Imaginați-vă, de la vârsta de 9 ani. La Peti și acum are 15. De la 60 de kilometri vin la repetiții, în repetiții. Păi așa vin și eu. Și mulțumirea mea a fost că fata mea a fost în spectacol și m-am simțit foarte mândră când copilul meu a cântat, iar domnul Gârbaciu a intrat pe ușă cu lacrimi în ochi și stătea așa stană de piatră. Deci pentru mine a fost un lucru mare. La fel și doamna profesoară. Deci, mulți poate nu știu, poate nu cunoașteți unde ajunge. Și câte rude ale dumneavoastră și vecini care urmăreau postul Etno TV și se făcea rating. Nu vă spun câte telefoane am primit de acasă. Și atunci? Câte telefoane am primit de acasă, colegi de serviciu. Hai să fim directorul cinstiți. Spitalului zice, nu se poate așa ceva. Nu se poate așa da. Ceva. Soțul meu s-a uitat din Italia să vadă fata. Credeți că să revin la cele fete care vin de unde vin, de la facultăți, la studii superioare aici, că dacă i s-ar fi cerut ceva vreodată, sau ar fi cotizat cu cașcaval aici, ar vrea să mai audă de instituția asta vreodată? Sub nicio formă. Pentru că de bine de rău au trecut pe aici, au ajuns pe un nivel mai înalt și ar vedea de studiile lor acolo. Școală din țară. Și n-ar vrea să mai audă de instituția asta vreodată. Situația copilului meu care venea din Timișoara să participe la acest spectacol. Fata mea e studentă în Timișoara și venea să participe la spectacol. Și e fata mea? Barboni. Da. Sigur că da, eu de ea vorbesc. Și de altele ca ea,
Că știu că mai vin încă două, una din Craiova, una din București. De ce ar mai veni dacă ar fi fost persecutat așa? Sunt Istudor Laura, sunt mama elevei Istudor Diana, eleva doamnei Camelia Argint. Fata mea are aproape 20 de ani și frecventează cursurile Școlii Populare de Artă de la vârsta de 8 ani. Nu s-a putut despărți. Era normal că după o anumită perioadă să termine aceste cursuri, dar ea personal nu s-a putut despărți de această instituție. Aici a învățat să-i fie dor să îmbrace costumul popular, vă spun sincer, perfecțiunea cu care se chinuiește să-l pună și chiar asistă, chiar la altcineva sau dacă poate să dea o explicație, o lecție cuiva cum să-și pună. M-a bucurat enorm, pentru că de regulă tinerii din ziua de astăzi, mai ales la vârsta asta, eu știu cât apreciază cultura. Aici a luat premiile cele mai importante. Deci aici s-a perfecționat, să spun, că a urmat și niște ani de perfecționare. A făcut tot posibilul, a găsit diferite, eu știu, modalități de a ajunge la școala populară ca să nu piardă legătura asta. A fost una dintre fetele care n-au reușit să... De fapt a cântat pentru publicul din sală și asta a fost o mulțumire parțială pentru ea. N-a știut, dar a fost o mare dezamăgire pentru că în afară de școala populară practic nu promovează nimeni degeaba. Deci nimeni nu promovează, indiferent ce talent ar avea tânărul respectiv, copilul respectiv. Permanent vine la doamna profesoară, aici vrea să învețe doine, aici învață, aici a știut de Maria Lătărețu, sincer vă spun că până aici, bine, era și la o vârstă mai fragedă, dar nu știu cât aflase de Maria Lătărețu, până aici, cu domnul profesor Argint, a făcut prima ei probă, a dat prima ei probă să vadă dacă are aptitudini și a crescut pur și simplu aici. O doare sufletul și de asta am ținut neapărat să fiu aici. Am venit de la Motru astăzi cu cineva și a văzut ce s-a întâmplat la televizor pe Etno și vă spun că părerile sunt împărțite pentru că multă lume, practic, la multă lume i s-au inoculat ce se spunea în culise. Nu știa nimeni realitatea. Și mă doare lucrul ăsta, că am înțeles că doamna Bahmuțeanu a mai ieșit pe anumite posturi și a spus că, de fapt, s-au perceput bani. Nu e adevărat, vă spun sincer, de atâția ani. Hai că până la un moment dat a venit cu copilul de mână, cu fata mea de mână. Ce știu eu, nu s-a perceput niciodată niciun ban pentru a ieși într-un spectacol. Dimpotrivă, s-au dat diurne elevilor care au mers în spectacole. N-au fost neglijați, au fost bine îngrijiți, au fost supravegheați. La festivalurile din țară, vorbesc de copilul meu, Maria Lătărețu aici, Sibiu, București, a fost însoțită de doamna profesoară, necondiționat, a fost alături de ea, a tremurat lângă ea, poate eu n-am putut să merg, dar dumneavoastră a tremurat lângă ea de emoții în sală și pentru noi a însemnat foarte mult cu ăsta. Și nu se va lăsa, vă spun sincer, nu știu pentru ce perioadă, ea o să vină permanent, cred, o să păstreze o legătură. Nu suportă gândul să se despartă de școala populară niciun fel. De asta nici nu a mers în altă parte, eu știu, într-un oraș mai îndepărtat la studii superioare, terminând aici liceul, tocmai de teama de a nu pierde legătura cu școala populară de arte. Vă spun sincer, pentru că e conștientă că nu va mai avea de-a face cu spectacolele în altă parte, cu orchestră, o școală populară de arte care are o orchestră unde ea s-a obișnuit, a știut exact cum să apară într-un festival, într-un spectacol, cu un microfon, o ținută scenic. Aici am învățat tot. Vă spun sincer, îmi pare rău că voia să fie și ea de față, pentru că e mare, dar s-a simțit rău. A vrut și m-a sunat tot din adinsul să fiu de față. Pentru că am aflat că nu s-a televizat, mergând spre casă. Au sunat o rude, bunici, tatăl ei, soțul meu plecat în străinătate, a făcut tot posibilul să vadă spectacolul și a fost profund dezamăgit și mulți alții, cunoștințe și din toate direcțiile. S-a stricat totul. Și asta ne-a afectat grav pe toți. Vă spun sincer că nu s-a mai întâmplat și nu ne așteptam să se întâmple așa ceva. Nu putem decât să aducem mulțumiri domnilor profesori și conducerii instituției, pentru că chiar fac tot ce pot pentru instituția asta, pentru copiii noștri. Sincer vă spun, poate n-am avut ocazia niciodată în toți anii ăștia, aproape 10 ani de când eu mă simt aici și m-am simțit ca acasă întotdeauna, inclusiv fetele mele și cea mică. Urtăram după noi, fiind micuță, tot aici a crescut, chiar dacă n-a avut aptitudini vocale. Și mă doare, deci mă doare. Mă bucur că am avut ocazia să spun ce am avut pe suflet. Vă mulțumesc! Bine, domnul Ion Dragan este elevul Școlii Populare de Artă și nu al profesor. Așa că, deci profesor. Dar de cine a salvat-o? Că n-am înțeles de cine. Cine a atins-o? Cine a adus cu vânt jignitor? Nimeni. Fură, dar nimic.
Hoțul strigă cel mai tare hoții, da, așa e. Domnule, dar sincer. Da, așa e, domnule, de când lumea. Hoțul strigă cel mai tare hoții. Să-ți iau acela de 60 de ani, nu 60 de ani. Numele meu este Mirela Curcărin, sunt mama fiicei Roxana Curcărin și vreau să vă spun că tot ce s-a întâmplat la festivalul Mariana Tărețu mi-a lăsat un gust foarte amar. Și n-a lăsat decât lacrimi pe obrajii copiilor, inclusiv pe copilul meu. Nu știu dacă aș putea să spun că m-am bucurat că totuși a fost printre cele trei fete care a reușit să cânte și celelalte nu. Deci nu știu dacă aș putea să spun că sunt fericită că totuși a cântat sau nefericită. Totuși, concluzia mea, din punctul meu de vedere, este că nu s-a urmărit decât denigrarea domnului director de la Școala Populară de Artă. Și spun asta de ce? Și o să aduc și argumente. Pentru că totuși fiica mea a reușit să cânte, a fost prezentată, eu consider că după acel desfășurător, de către domnișoara Rosana Ivașnuc, ca pe postul Acces TV, la domnișoara Simona Gherghe, doamna Bamuțeanu, a afirmat că totuși a reușit să cânte Roxana și Iuliana sau ceva de genul, Ionela Ungureanu, da. Deși nu au fost trecute pe desfășurător, totuși au cântat și a afirmat că am dat mită domnului director Gârbaciu. Vreau să vă spun că fiica mea studiază de la vârsta de 9 ani, actualmente are 15 ani. Cu acest domn director, eu nu știu dacă am discutat de două ori și chestia de câteva secunde. Bună ziua, ce faceți? Bine ați venit, ce faci? Goangă mică. Asta a fost expresia domnului către fată. În rest, niciodată pot să vă spun, din punctul meu de vedere, nu am dat nici măcar o floare. Și nu știu dacă cineva, n-am văzut niciodată sau cel puțin, aș fi auzit între noi părinții spunând că, domne, eu i-am dat mită. În schimb, pot să afirm și aș vrea să-mi răspundă doamna Adriana Bacmuțeanu, atunci când au fost chemați copiii la București sau au fost invitați, au mers, pot să spun că atunci că fiica mea când a cântat două melodii a trebuit să dau 400 de roni. Afară de cheltuielile de drum, masa care am suportat-o. Iar pe masă, ca mamă o întreb, le-a oferit acestor copii măcar o supă caldă? Au făcut totuși câțiva zeci de kilometri, sute de kilometri. Păcat că nu s-a filmat, s-a avut grijă să se filmeze și a prins foarte bine la public. Au fost cu părinții indignați pentru faptul că nu i-au lăsat să cânte și domnul director a luat bani de la ei și de-aia a ieșit acest scandal. Ăștia sunt, consider, afirmații nefondate, total eronate, pentru că nimeni nu a dat niciun leu, așa cum am spus. Deci nu a dat nimeni niciun ban. Și dacă se vorbea de corectitudine, trebuia să filmeze, în primul rând, lacrimile copiilor pe obraj, dezamăgirea părinților, care, vă dați seama, copiii au plecat de acasă de la zeci de kilometri. Au necesitat ore de repetiție, ore pierdute la școală. Nu s-a întrebat nimeni cât efort depun acest copii. Ei ajungeau poate la 8, la 9 seara și în loc să se odihnească, stăteau până la 12-1 noaptea să învețe și a doua zi o luau de la capăt. Oare munca acestor copii, că ei sunt viitorul de mâine a Școlii Populare de Artă. S-a pus accentul foarte mult pe rating. Da. S-a pus foarte mult accentul pe rating. Eu zic că totuși a reușit foarte bine doamna Adriana Bamuțeanu să-și facă rating. Din asta. Pentru scandal. Dacă a văzut că n-a fost rating cu atât de mare, s-a filmat scandalul în direct. Da. Și a avut în grijă premeditat datorită reclamelor lungi pe care le-au pregătit. Eu sunt foarte dezamăgită, pentru că vă spun sincer, când am mers a doua zi la servici, toți colegii mei m-au întrebat, dar așa e, mă, ați dat bani pentru să scânte fata? Fata la fel, la școală, au întrebat-o profesori, au întrebat-o colegii. A venit fata plângând. Atât am avut de spus. S-a afirmat foarte mult pe seama că am avut noi în vedere să denigrăm numele Mariei Lătărețu. Cred că ar trebui să ne privim mai atenți în oglindă și să vedem cine a denigrat numele Mariei Lătărețu. Nu, eu cred că s-ar bucura că ne vede acum supărați că nu ne-a lăsat să o imaginăm cum trebuia. Eu mai recunosc asta. A fost o invidie. Cred că s-a răscolit în mormânt. Maria Lătărețu a iubit copiii, da? Și scos cântecul Lie Ciocârlie. Și eu cred că s-a răscolit în mormânt atunci când a văzut că acești copii au fost dați ca niște oi afară.
Eu așa consider, ca mamă. Ca mamă. Nu știu dacă doamna Adriana Bagunțeanu e la sentimentul meu. Nu știu dacă dumneai s-ar fi gonit copilul. Eu știu că s-au făcut emisiuni și să filmau când sunt la grădiniță, ce mănâncă, ce îmbracă, unde stau. Dacă se face o analiză financiară a acestor copii, taxa este 450 de ron. Eu nu știu dacă câți copii își permit să plătească din prima în întregime suma. Sunt copii care abia reușesc la finele anului să plătească ultima rată. Doamne, eu am auzit păcat. În a doua zi, în două emisiune... Păcat că se bate de joc de munca copilor, de munca cadrelor didactice care muncesc și care încearcă să scoată ceva din gorjul ăsta. Eu am auzit a doua zi pe postul de televiziune Etno TV pe Roxana Bagniuc, care își exprima mâhnirea că n-am lăsat-o să-și îmbrace vestimentația pe care i-a pregătit-o nu știu ce firmă de Pisaioba, că avea nu știu câte rochii de... așa mai avea de îmbrăcare cu câteva rochii. Dar tot eu am stat de vorbă cu o fată de-a noastră care au stat 10 ore în picioare îmbrăcată în costum popular și știți ce mi-a spus? Domnul Cușoi, iertați-mă, nu pot să mai stau de vorbă cu dumneavoastră. Și era Mădălina Boian. Nu poți să mai stai de vorbă, iertați-mă, nu poți să mai stai de vorbă cu tine. Știți ce înseamnă să stai 10 ore îmbrăcat într-un costum popular? E ca un deținut ținut în lanțuri într-o cameră de celulă, într-o celulă. Pentru că normal trebuie să aibă grijă de deținuta pe care o are pe ea, trebuie să nu o șifoneze, ca apoi când ajunge să intre în scenă să apară cine știe cum acolo. E foarte greu. Cert e că doamna Bahmuțeanu nu are respect pentru cultură în niciun caz, televiziunea care o reprezintă. Pentru bani e totul, pentru că dacă ar fi respectat cât de cât copiii ăștia care au muncit din greu totuși, să trebuie respectați doar pentru faptul că iubesc cultura. E lucru mare să suporți atâta, eu știu, muncă, e o muncă titanică pentru ei, că încep de la zero când vin aici. Câți ani a spus că are fica dumneavoastră? 19 ani și jumătate. Bun, a mea are 20. Nu erau copii. Deci de la 8 ani eu am adus-o aici. Nu, mă refer la faptul că a spus că acei copii la ora aia trebuia să doarmă. Deci copiii noștri nu erau copii. Atunci, zice pe mine, de ce nu m-a întrebat? Asta vreau să vă spun, copiii noștri nu erau, deci nu erau copii, erau adolescenți. A spus-o dumneavoastră în sensul că pentru părinți rămân tot copii. Doamna Popescu din a 6 ani vine aici la școală. Și deja e în orchestră. Mă iertați, deci în desfășurător era de 20 de ani, de... la ora respectivă. Fata mea e pe desfășurător acolo și... Câți ani are? Aproape 20 de ani. Așa? Și următoarea care e în desfășurător? Din partea aia. Deci 20 și... Nu, a mea n-a fost. A mea n-a reușit să ajungă de la Timișoara. Da, mulțumesc. Atât. Dar vreau să vă mai spun încă o chestie. Vătavul Dumitru și sunt părintele lui Ana Maria. E cunoscută ca Mara. Deci vătavul Ana Maria. Vătavul Dumitru. Fetița are 9 ani jumătate. Deci cântă binișor. A venit soția pentru festival la doamna profesoară Argint ca să o vadă dânsa, a ascultat-o, zice, nu ești pregătită, poate la primăvară. Deci am respectat hotărârea. Dacă această școală ar fi fost înrădăcinată ideea aceasta de a primi bani, ar fi fost simplu pentru doamna profesoară, zi mă, îmi dai nu știu ce și te bag să cânți. Deci fetița cântă frumușel. Deci ar fi făcut față, dar vreau să spun. Acum să vă spun, la Mărime Goșui sunt, deci trebuie să înțelegeți. Copiii trebuie să aibă un ambitus mare, pentru că sunt piesele de așa natură încât se cântă, dacă copilul cântă cu re major și piesa este din fa și nu are ambitusul mare, nu poate să atingă acea notă din... Înțelegeți? Da. Problema dumneavoastră, dacă ar fi fost vorba în această școală de a lua niște bani ca să propulseze niște copii, eu zic că ar fi fost simplu, omule, îmi dai banii ăștia și fata merge. Dar întrebați-ne câte ore suplimentare facem, ore de muncă ca să aduci un copil la nivelul lui Carmen, lui Mădălina, Diana. Câte ore? Întrebați-ne, am cerut vreodată, am perceput un loc pentru pregătire? Niciodată! Am venit inclusiv duminica la școală să lucrez cu el. De exemplu, eu am sâmbetele de 20 de ani. 20 de ani. Fata mea a început anul ăsta și nici taxă n-a plătit. Doamna Popescu, doamna Ileana. Vreau să vă spun decât două cuvinte.
Mulțumesc domnilor profesori de la Școala Populară de Artă, mulțumesc domnilor directori pentru tot ce faceți și ați făcut pentru toți acești copii, numai pentru copilul meu. Sunt mama lui Marian Medragoni, băiatul care a fost premiat la acest festival și nu vreau decât să mulțumesc doamnei profesoare pentru că depune un efort extraordinar. Băiatul meu e de cât de un an la această școală și vă spun că are, nu știu, s-a schimbat total. L-am adus aici la un nivel, a crescut aici poate cu 10. Îmi cer scuze pentru emoții, dar atâta vreau să vă spun că îi mulțumesc doamnei Camelia și domnului director pentru că este alături de Marian și de toți copiii. Atâta. Vreau să vă spun și eu. Sunt mama lui Raluca Elena Căpitănescu, care a venit aici de la 8 ani. Mi este foarte greu să vorbesc acum cum, în ce situație s-a ajuns, pentru că acești oameni au făcut prea mult pentru copiii ăștia. Raluca a găsit aici exact ca o familie, cel puțin, doamna profesoară, n-am ce să-i spun, și sâmbătă și duminică, de câte ori a fost ocazia, a venit și a lucrat cu ei. Iar dacă copiii ăștia au ajuns într-un spectacol, într-o emisiune TV, într-un festival, au ajuns datorită acestor oameni, nu trimiși de mine de acasă, și au stat în spatele lor în toate aceste evenimente a lor, i-au susținut, au tras emoții alături de ei. Și bineînțeles că au și împărțit bucuriile atunci când a fost cazul. Din partea mea, tot respectul, multe laude și să le dea Dumnezeu multă putere de muncă alături de acești copii. Ce s-a întâmplat acolo mi s-a părut ieșit din comun. Consider că acești domni profesori meritau măcar dânsi, dacă noi ca și copii nu avem dreptul la respect din partea acelor persoane, măcar dânsi pentru munca pe care au depus-o, ca noi să fim acolo. Au fost alături de noi la repetiții și s-au făcut foarte multe repetiții. Și pot să vă spun că, deși după zile de muncă, noi am fost acolo. Dar de ce? De ce să stăm atât? Am stat ore îmbrăcat în costum popular. Cum spunea și domnul Bușoi, a doua zi n-am putut să-i răspund. N-am putut să-i spun decât vă rog să mă iertați, nu pot vorbi. De ce?